Pentru mine titlul de campion al Galei Coloseum Tournament reprezintă mulți ani de muncă, dedicare și îmi confirmă totodată că am o ambiție foarte mare și că am fost foarte serios în ceea ce fac. Eu îmi voi apăra titlul de campion al Galei Coloseum Tournament, cu siguranță voi avea un meci foarte greu, sunt foarte bine pregătit. Au fost foarte mulți ani de muncă pentru a lua această centură și nu pot da greș. Cu siguranță voi ieși învingător din acest meci. Dacă ar fi să fac o analiză a lui Bogdan Floriștean, pot spune că parțial a ajuns unde își dorea. Dacă l-aș fi întrebat acum câțiva ani, și-ar fi dorit să apară la televizor, să aibă o victorie televizată, dar acum, cu timpul, vreau totul și vreau să demonstrez că eu voi fi viitorul campion al lumii la această categorie. M-am gândit de foarte multe ori să renunț, au fost foarte multe momente grele, au fost foarte multe piedici, accidentări, dar mă regăsesc foarte mult în acest sport și cu siguranță voi continua, fiindcă mai am foarte multe de demonstrat și sper să arăt lumii ceea ce pot cu adevărat. În viitoarele lupte, când îmi voi apăra titlul de campion al Galei, sunt dispus să dau totul în ring până la ultima picătură de sânge. Nu voi lăsa pe nimeni să-mi ia această centură. Am câștigat-o prin foarte multe sacrificii și prin foarte multă determinare, așa că eu voi rămâne întotdeauna campionul al acestei promoții. Vreau să vă mulțumesc tuturor celor prezenți în Cetatea de Scaun a Sucevei. Am nevoie de susținerea voastră, cu siguranță este un meci foarte greu, dar împreună vom ieși învingători și de data aceasta.